V-ați întrebat vreodată ce se poate întâmpla dacă o școală din Constanța ar fi cuprinsă de flăcări? Cât de pregătiți sunt copiii? Cât de pregătite sunt școlile noastre? Și cine ar trebui să implice pentru ca aceste situații să fie prevenite și să nu se întâmple dezastre? Copiii din Constanța, elevii școlilor constanțene, nu știu ce să facă în caz de incendiu. Și asta pentru că nu sunt îndrumați în școală și pentru că primăria, care trebuie să implice activ în această problemă, nu discută pentru a pune la cale un plan și pentru a avea o strategie bine definită împreună cu directorii școlilor constanțene. În școala lângă care ne aflăm, a luat foc un tablou electric. Elevii au fost evacuați din școală și au așteptat în frig câteva zeci de minute până când cineva a decis că nu mai este fum în școală. Elevii nu știau la acea oră ce au de făcut. Cu focul nu te joci decât o singură dată și ai o tragedie. Vă întreb ce se poate întâmpla dacă un primar indolent nu apără copiii noștri din școli. Primarul interimar Decebal Făgădău trebuie să implice activ, să impună măsuri preventive chiar și în școlile care au sau nu au autorizație PSI. Elevii trebuie să cunoască unde sunt ieșirile de siguranță, trebuie să fie îndrumați de către cadrele didactice, iar toate școlile să aibă un plan bine pus la punct în caz de dezastru. Domnule Făgădău, avem nevoie de o tragedie și la Constanța?